Salutare tuturor! Răsadurile de roșii și cele de castraveți nu se plantează la fel. Dacă facem acest lucru, pierdem startul recoltei fără nici măcar să ne dăm seama. Răsadurile de roșii dezvoltă pe tulpină niște cili care la un anumit moment pot deveni rădăcină. Din acest motiv ele se plantează mai adânc, se bagă cât mai adânc în pământ. Cele de castraveți, din contră, se pun cât mai superficial, cât mai sus. Rămâi alături de mine și îți voi arăta cum plantezi corect răsadurile de roșii și cele de castraveți, cum dimensionăm distanța între răsaduri atunci când le plantăm, cum facem gaura în folia de mulcire, iar spre sfârșitul filmului vom pune împreună tunelul de folie care să ne protejeze recolta timpurie de temperaturile mai scăzute. Haideți să trecem la treabă. Distanța la care plantăm răsadurile este în funcție de tipul de plantă. La roșie, spre exemplu, distanța optimă este de 40-50 de centimetri între plante. De ce așa de mare? Pentru că roșia crește cu frunze destul de mari. Evident, noi le vom mai copili, le vom tăia, dar totuși trebuie să aibă suficient spațiu între plante ca să fie aerisite, să nu dezvolte boli. În cazul în care vom merge cu două tuburi de irigație, vom avea duzele puse în zigzag, intercalate, și vom păstra aceleași distanțe între plante. 40 de centimetri între plante pe diagonală, 40 de centimetri între plante pe lungime. Eu, la acest moment, voi planta roșii timpurii. Folosesc un tub de irigație cu 40 de centimetri distanță între diuze, tocmai pentru a avea aerisire mai bună și să-mi permită să pot să instalez tunelul de folie care să-mi protejeze cultura timpurie. Cum procedăm cu gaura la folia de mulcire? În principiu, gaura nu ar trebui să fie mai mare decât este alveola în care a fost pus răsadul. De ce? Pentru ca să nu deranjezi prea mult răsadul atunci când îl scot din alveolă. Și în egală măsură să nu am o gaură prea mare la baza plantei, pentru că aș pierde tot avantajul foliei de mulcire. O gaură prea mare ar da voie buruienii să crească acolo, apa s-ar evapora mai repede. Deci mi-ar trebui o gaură cât mai mică. Dacă ne închipuim firul de roșie la maturitate, el nu are o grosime mai mare de 3 cm. Deci pot să merg pe o gaură atât de mare cât este pământul în alveola de răsad. Până acum am folosit 2-3 metode. Cea mai simplă a fost să tai cu cutter-ul în formă de cruce și să pun acolo. După aceea am constatat că și mai simplu este să încălzesc o țeavă puțin la un capăt și dau gaură efectiv repede lângă diuză. Am găsit o țeavă care conduce căldura repede, cu puțin foc. O încălzesc și apoi merg lângă diuze și dau găurile ca pe bandă. Mi-a venit ideea asta văzând folie de mulcire pregăurită și am zis probabil că ei au avut o ștanță, o presă la cald și au dat gaură după gaură și mi-am zis stai puțin că pot să fac și eu la fel. O încălzesc bine și apoi cred că merg cu ea așa până la capătul rândului. Bineînțeles, o să merg cu mâna pe tubul de irigație, unde simt diuza la mână, am dat gaura. Voi merge cu o gaură de o parte și una de cealaltă parte, tocmai pentru a fixa cu ajutorul plantei, îmi fixez și tubul de irigație să nu joace în stânga-dreapta. Când planta va fi suficient de matură, cu tulpina o să țină tubul fix. Am dat gaura exact lângă diuza tubului de irigație, vedeți aici se vede diuza, și înainte să mă apuc de plantat, am udat puțin pământul. Este foarte important pământul să fie puțin udat. Așa cum spuneam la roșie, esențial este ca gaura să fie cât mai adâncă. Astfel încât, observați aici pe tulpină, sunt acești cili mici. Ei se pot dezvolta ca și rădăcină și atunci, cu cât este băgată roșia mai adânc, cu atât
se va prinde mai bine și va fi mai viguroasă. Ați observat că am rupt primele două frunzulițe. Este bine să băgăm roșia cât mai adânc și atunci răsadul îi rupem primele două frunzulițe. Un alt aspect foarte important, și asta ține de momentul în care alegeți răsadurile, dacă le cumpărați, răsadul optim la roșie de plantat este de dimensiunea unui creion în diametru. Atunci este numai bun de plantat. Băgăm cât mai adânc și presăm roșia și mergem mai departe. Presată bine. Este esențial să fie bine apăsată, să fie pământul în contact cu planta și să nu aibă aer. La fel de important este ca după ce am terminat de plantat să mai udăm încă o dată, astfel încât răsadul să se fixeze bine. Trecem la plantatul răsadurilor de castravete. Dacă la roșii nu ne descurcam fără găuritor, aici nu avem nevoie de el. De ce? Pentru că cel mai important aspect la castravete este că gaura nu se face adâncă. La roșii era important să o facem cât mai adâncă, să ducă chilii, tulpinii cât mai adânc și să formeze rădăcină. La castravete nu. Gaura trebuie să fie exact de dimensiunea pământului cu care a venit răsadul. Al doilea lucru foarte important este că nu trebuie să deranjăm rădăcina cu coletului, cum a venit planta, așa trebuie pusă în pământ. Cu cât o deranjăm rădăcina mai puțin, cu atât răsadul va intra mai repede în evoluție. Dacă i-am deranjat rădăcina, răsadul stagnează în evoluție, întârzie. Și, așa cum am spus, nu trebuie să împingem răsadul prea tare. Doar atât cât să acopere gaura și tragem puțin pământ peste. Vedeți, eu fac gaura efectiv cu degetul. Esențial, după ce am plantat răsadurile, este să pun apă. Am pus apă acum și apoi 2-3 zile nu mai pun. Las planta, rădăcina plantei să-și caute drumul, să înceapă să se dezvolte, să meargă ea după apă. Deci, esențial, punem apă după ce am plantat. Am terminat cu asta și acum trec la pus tunelul de folie. Cea mai mare problemă la cultura timpurie în solar este probabilitatea de a mai apărea temperaturi scăzute, să avem temperaturi apropiate de 0 grade și atunci răsadurile ar suferi. Practic s-ar topi, s-ar strica, s-ar mirosi banii. Și atunci am ales să le protejez cu un solar mic. Practic fac un solar în solar. Ce înseamnă asta? Am cumpărat sârmă oțelită, am tăiat-o la aproximativ 1,40 m, 1,50 m, ținând cont de mărimea răzorului meu și o înfing din metru în metru în răzor. Cu grijă să nu deranjez răsadurile. Un lucru de care trebuie să țin cont și un aspect de care trebuie să țin cont este ca înălțimea, curba rezultată în urma înfingerii sârmei să fie cam la fel la fiecare sârmă. Am întins folia peste primul rând de sârme, cu atenție să o am echilibrată stânga-dreapta să-mi ajungă până la nivelul răzorului și acum pun al doilea rând de sârme exact în mijlocul distanței dintre celelalte două, astfel încât să-mi țină folia strânsă, să nu-mi intre frig pe jos până la pământ și în egală măsură dacă ridic lateralele solarului și se face vânt, să nu mă ridice să o miște de la locul ei. Foarte important este să nu lăsăm folia așa, tunel, de dimineață până seara. Dimineața, când ne începem lucru în curte, înainte să fie soarele puternic, tragem folia în lateral, astfel încât planta să aibă lumină. Seara, înainte să închidem lucru, protejăm la fel. Să nu intre frigul, recele, temperatura scăzută, să nu intre de desubt. Ăsta este tunelul. Nu este greu. La început am gândit, Doamne, ce bătaie de cap îmi iau. Nu este greu, dar voi avea roșii mai devreme decât toți ceilalți. Pot să fie lucruri mărunte, dar dacă stăm bine să ne gândim, ele pot face diferența. Scrieți-mi în comentarii cum ați procedat voi cu răsadurile, care sunt primele răsaduri pe care le-ați pus în solar și cum credeți că este cel mai bine să procedăm. Data viitoare vă invit să însămânțăm împreună mazărea
și fasolea urcătoare pe folie de mulcire. Scrieți-mi, vă voi răspunde. Haideți să construim împreună o comunitate de oameni gospodari și să ne adunăm aici cei mai gospodari oameni din țară. Până data viitoare vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.